zice? Oh, La proiect cred că zice on-chain block, ăsta, voting system. White House, on-chain voting system. Puică Ciprian, Babeș Adrian Ilie și Silvestru Ana Maria. Zic bine, da? Da, dar suntem numai noi doi, că de fapt aia n-am mai dat. Da? Da. Păcat. Și... Ideea așa, scopul, salutare tuturor în primul rând, scopul office hours-urilor este fix ăsta. Să încercăm să vă deblocăm, să vă ajutăm, să vă orice. Așa că dacă aveți issues, bugs, vreți să share-uiți cod, ridicați mâna și asta facem. Odată pentru voi ca ajutor direct și odată pentru ceilalți, că îți mai trage pe la ureche câte o soluție, câte uite cum a făcut ăla, ce a făcut ăla. Deci, bună, Dan, cu toate motoarele înainte. Ești pe mute dacă vrei să zici ceva. Bună! Bună! Hai că mă apuc să scot toți AI agents de aici, să rămânem doar noi oamenii. Cum s-ar zice. Marius, salutare! Hello! Bună! Scuze de întârziere. Hai că întârzia cam mult. Nu-i problemă, că, uite, tocmai ce avem de făcut ceva la început de timp, să zic așa, și anume să dăm afară AI, note-takerii, whatever, nu știu cum să le mai zic. Dacă știe cineva vreo soluție în care să setăm meeting-urile astea să nu mai primească AI, să ne zică și nouă, că ne-am prins toți urechile aici la comments și... Un nou business idea, să detecteze AI din call și să-i dai afară. Sau, da, să filtrezi. Să zici din start, știi, nu da join dacă îndeplinește niște criterii. Asta ar fi fain. Mai așteptăm 2 minute, dar poate între timp îi punem și pe Marius așa la curent cum e formatul sau poate ne stabilim așa un mod de a ține colul de astăzi. Deci, oficial am terminat cursurile pentru cohorta 3 de Solana. Felicitări! Da, mulțumim. Aici avem Mulțumim. temerarii, ca să zic așa. Știm că mulți lucrează și la proiecte, a fost și Paștele, dar zic că suntem ok pentru office hours. Și ne pregătim de hackathon. Marius a început deja hackathonul de Colosseum, este foarte bine. Și aici avem o grămadă de echipe care o să depună. Pentru cohorta asta a fost obligatoriu toată lumea să depună proiect. De fapt, ăsta o să fie și criteriul de graduation, ca oamenii să aibă un proiect la Colosseum. Și acum suntem, toată lumea, am văzut că se lucrează la greu pe toate fronturile. Și ne-am gândit să te invităm, că tu ai trecut prin toată experiența asta de Colosseum și cumva să share-uiești cu urmașii tăi, să zic așa, care sunt așa best practices sau ce ai învățat din partea asta de hackathon, ce v-a ajutat pe voi să faceți o figură așa faină la ediția trecută și ce alte sfaturi le-ai da colegilor în momentul în care finalizează proiectul pentru hackathon, ce face diferența, poate, într-un punct de vedere. Sure, sigur, da. Păi, mă gândeam să dau un context, dar cred că trebuie un context la context.
Deci înainte de hackathon în sine, e vorba de cursul ăsta pe care l-ați absolvit și voi. Și felicitări pentru asta. Eu l-am făcut, de fapt l-am început anul trecut în vară și, sincer, dacă eram într-un mod mai normal de viață de-al meu, nu l-aș fi luat. Dar eram într-o vacanță mai prelungită, așa, pe care am început-o de prin iunie și plănuiam să se termine prin septembrie, dar s-a terminat în august. Și ok, călătoresc, vizităm, dar aveam chef să fac ceva, nu știu, să învăț ceva nou, și așa am dat peste cursul ăsta. O știam pe Diana de la mai multe meetup-uri crypto-related. Cred că la primul era vorba despre Cosmos, despre ecosistemul Atom. Long time ago. Și cursul ăsta mi-a venit perfect ca să mă țină la curent cu ce se mai întâmplă, să învăț ceva nou și mi-a plăcut super tare ecosistemul Solana as a whole. Până atunci eram doar așa investitor, doar eram hodler de Solana. Și mă rog, am învățat eu chestii ca, nu știu, o notiță care mie mi-a fost de folos. A fost că, pe lângă ce se întâmplă la curs, o valoare foarte mare o are ce studiezi pe lângă. Adică e doar un început ce se discută aici și nu știu dacă așa v-a fost prezentat, dar eu la început venisem super pregătit, învățați-mă tot, vreau să învăț tot, dar fiind mulți, nu apuci să prinzi totul de aici. Trebuie să studiezi mult acasă și singur și să faci debugging, să nu-ți iasă din prima. E ceva greșit dacă ți-ai ieșit din prima. Ok. Așa, deci a fost cursul, m-am luptat eu singur, mi-am dus luptele cu Solana și cu programe și cu Rust. Și am făcut proiectul ăsta de final de curs, care atunci nu era obligatoriu, ceea ce m-a mânat mai mult în luptă să îl duc la capăt. Cred că dacă era obligatoriu, mă simțeam constrâns și nu o mai făceam. Dar l-am făcut și l-am prezentat. A fost, nu mai știu unde a fost evenimentul, dar mă rog, eu mă așteptam să fie ceva super simplu, banal, un share screen la câțiva oameni în jurul meu, dar a fost cu scenă, cu public, cu scaune. Eu cu vorbit în public nu sunt prea familiar, adică sunt familiar, dar locolesc de câte ori am ocazia. Și prezentarea nu mi-a ieșit așa cum trebuia, dar ideea e că am cununat proiectul pe care îl făcusem pentru curs și a fost super tare. Așa, asta e partea de curs și Solana și ce am descoperit eu în urma cursului. Acum începe partea de hackathon, care a venit mulțumită lui Adi de la Solana România, care a fost speaker la acel eveniment în care am prezentat proiectul. Adi a fost acolo invitat să ne povestească ce înseamnă Solana România, ce înseamnă Super Team, o grămadă de chestii noi și parcă nu venea să cred din ce povestește el, că e o comunitate în România de Solana, unde am fost până atunci eu, de ce n-am aflat de ea. Și m-a convins ca în următoarea zi, coincidența fiind că a fost o zi de joi și prima joie din lună, cred că era, nu cred că mai este acum, Ecosystem Call pe Solana. Și ne adunam pe vremea aia, cred că de vreo 3 sau 4 luni nu se mai întâmplă asta, dar era o chestie constantă ca acest Ecosystem Call să fie și cu un real-life event organizat de Solana România, unde ne strângeam, vorbeam despre Solana, ne uitam la acest livestream, comentam, beam bere, mâncam pizza și mergeam acasă mai... Am făcut și noi, Marius, așa, în colaborare cu Solana România, am făcut 4 ediții de cohack-uri, s-au numit, în fiecare săptămână. Cred că ai fost și tu, de fapt am și vorbit. Da. Am fost la 2 dintre ele. Am cumva vrut să continuăm împreună
partea asta de recurring events. Și să le legăm și cu faptul că toată lumea era în perioada în care își căuta echipe, își definea proiectele și în felul ăsta am avut un spațiu să ne vedem cu toții, dar și colegii din curs care participă la curs să ia contact și cu oamenii din Solana în general, adică și cu ceilalți builderi din Solana. Da, e de mare valoare mai ales când construiești ceva, să ai contact cu oameni care fac asta sau care sunt interesați sau care măcar sunt dispuși să te asculte. Așa, deci s-a întâmplat miercuri seara prezentarea asta a proiectului și joi m-am dus la Solana România să văd despre ce e vorba. Eram super timid, am intrat acolo, nu știam pe nimeni, toți vorbeau între ei, dar nu a fost asta o problemă. Și cumva viitorii mei doi co-founderi de la proiectul cu care am participat și am câștigat un premiu la Hackathon au venit la mine să mă întrebe de proiect. Ei deja știind de proiect, eu nu mai spusesem nimănui, dar cumva la ei ajunsese vestea că eu am prezentat proiectul cu o seară înainte la eveniment și mi-au explicat că și ei se gândeau să facă ceva foarte asemănător. Până la urmă mi-au captat interesul, le-am arătat, le-am făcut un demo și așa am făcut echipa pe loc atunci, nu știu, într-o discuție de 20 de minute, echipa pentru Hackathon. Bun. Ce a mai fost? Ok, închegarea echipei, glurile creșterii au avut și ele loc. Nu sunt lipsite, cred că, nicio echipă. Dar până la urmă am găsit un flow să lucrăm împreună. Specializările lor au fost pe design, respectiv pe product și marketing. Eu fiind dev-ul, este un match foarte bun. Și am început să construim la el, mai întâi cu design-ul, eu cu development-ul. Am putut să folosesc cam vreo 20-25% din ce aveam la proiectul trecut, pentru că forma finală pe care ne-am gândit noi să o facem pentru Hackathon n-a fost tocmai la ce mă gândeam eu. Și am dat drumul la treabă, am lucrat. Bun, foarte important pe parcursul proiectului este să comunici. Adică nu este ca și cum ai terminat proiectul și atunci începe marketingul, atunci începe să afle lumea despre tine. Noi ne-am făcut un cont de Twitter și am început să postăm acolo teasere, mici demo-uri, mici bucățele despre produs încă de când lucram la el. Deci când încă nu se terminase hackathon-ul, până să submitați proiectul final în hackathon, ați trebuit să ați deschis un Twitter account și cineva să înceapă să posteze update-uri despre ce faceți voi sau care e ideea de proiect. Exact, da. Nu neapărat să spui despre ce e vorba, dar să lansezi așa niște what if-uri și să creezi un mic engagement. Am mai făcut și un grup de Friends and Family de Telegram, în care am dat acces ultra early access la un produs foarte alfa, o versiune foarte alfa a produsului, unde userii intrau, ne dădeau feedback direct, bug-uri, chestii, noi le explicam. Asta a fost iarăși foarte important, că pentru noi la început, în prima versiune, era super clar ce este produsul, cui se adresează, cum faci, ce se întâmplă, pe ce trebuie să apeși. Dar un user nou și poate nu tocmai tehnic, în primele versiuni a avut mari probleme să înțeleagă ce vrem noi să facem acolo. Așa. Nu neapărat de partea mea de dev, dar co-founderul de la comunicare a luat ceva insights și de la Adi, de la Solana România, în sensul că cui să se adreseze, cu cine să vorbească, proiecte trecute, de exemplu,
a fost un co-hacking de care spuneai tu, Diana, în care am avut un call cu cineva care tot așa câștigase un premiu la o ediție anterioară. Și tot așa am avut parte de, nu noi ca echipă, ci toți cei care au participat la acel co-hack. Am avut parte de niște insights. Ce înseamnă? More or less este ce vă explic și eu acum. Așa. Cumva, din ce înțeleg, v-ați împărțit diferitele atribuții în echipă și cineva pe partea asta, odată pe zona de comunicare, cine a avut rolul pe zona de comunicare, a preluat pe partea asta de a comunica diferite teasere pe social media. Da. Și în același timp ați făcut un MVP rapid, un bare minimal și ați creat un grup cu familie și prieteni apropiați și le-ați dat să se joace cu MVP-ul ăla, cu pilotul ăla și să vă dea feedback rapid cât voi până la când se termina hackathon-ul și trebuia să trimiteți versiunea finală, cât să incorporați feedback-ul prietenilor voștri, la modul, băi, aici nu se înțelege nimic, nu știu cum să apăs și o chestie asta. Exact. Exact. Noi am pornit cu ideea de produs în sine pe care vrem să-l ducem mai departe, nu doar ca participare la hackathon. Vedeam mai degrabă participarea asta ca un leverage de imagine pe care să-l folosim at some point. Leverage de imagine, adică să vă rămână o chestie super șmecheră în CV sau la ce? Nu, de imagine ca produs, să știe lumea de noi, să ne putem vinde ca câștigători sau să fi luat un premiu la hackathon. Adică ne cunoșteau mult mai multă lume prin prisma acestui fapt. Nice. Așa, ultimele zile au fost de foc, în sensul că s-a lucrat mult, se stricau chestii, am renunțat la multe chestii ca să avem un produs livrabil, adică am făcut rabate de la calitate, ce-i drept, ca să avem chestii gata. Pentru că, deci la hackathon trebuie submis codul, dacă nu vrei să-l faci public, trebuie să-i adaugi în repozitorii pe cei din juriu, e o adresă oficială de mail pe care trebuie să o adaugi. Deci ei se uită pe cod, pe produsul în sine, care trebuie deployat, livrat, ca să poată fi încercat de ei. Mai trebuia făcut, cred că se aplică și la ediția asta, un video de prezentare. Aici am avut mare noroc cu Andrei, că el este designer și e super pasionat și se pricepe super bine la tot ce înseamnă imagine și a făcut un video la 4 dimineața în care prezenta proiectul cu bucăți din screen share, făcuse, vorbea, a ieșit super bine. Asta cred că a cântărit foarte mult videoul ăsta de prezentare făcut de el. Așa, și l-am submis. Și de acolo ne-am relaxat vreo 3 zile și după am început să continuăm la el. Pentru că cred că și acum se aplică, dar poți să lucrezi la produs după ce l-ai submis. Nu este... Chiar cred că este indicat să se mai vadă acolo câteva commit-uri. Nu neapărat feature-uri foarte mari, dar chestii micuțe cât binevenite. Așa, apoi am primit un mail, cred că la 3 săptămâni distanță, în care ne spuneau că vor să aibă un interviu cu noi, cei din echipă de la Hackathon. Interviul ăsta era menit să lămurească niște chestii despre noi ca echipă, ce planuri avem cu proiectul. Era ca un fel de... Ne-au spus ei după aia, au fost 100 de echipe selectate din vreo 8.000 și ceva de proiecte. 100 de echipe au fost selectate cu un interviul ăsta, care a durat vreo jumătate de oră și ne-au întrebat ei chestii. Am avut noi ocazia să le explicăm mai mult despre produs, despre noi ca echipă. A mers destul de bine acest interviu. Nu știu exact ce le-am zis, dar
mi se pare că am reușit să facem o imagine bună acolo. Și A contat faptul că ați prezentat și o viziune mai largă a produsului, adică nu doar că voi vă doreați oricum să continuați cu produsul și în afara hackathonului, adică v-au întrebat inclusiv legat de cum vreți să continuați proiectul mai departe? Da. Asta a fost, cred că, printre primele întrebări. Și noi știam asta și cred că s-a văzut că nu este o reacție sintetică, ci una naturală de, da, asta e echipa noastră, ăsta e produsul nostru. Hackathon-ul e doar o fază de la începutul proiectului. Da. Aș vrea să te mai întreb cât a contat, poate și în contextul interviului, dar și în contextul a submite proiectul, cât a contat faptul că ai mai avut ceilalți colegi în echipă, fiecare să-și ia o anumită atribuție, poate tu pe partea tehnică, altcineva pe realizarea videoului sau altcineva pe asta în comunicare cu utilizatorii de la început. Enorm. Pe scurt, a contat enorm. Pentru că am mai avut parte de proiecte la care am lucrat tot așa, ba pentru hackathone, ba proiecte personale și comparam cu experiența de atunci în care eram 3 devi sau, nu știu, 2 devi, sau tot în echipă eram tehnici și ne era greu să delimităm care e bucata fiecăruia și unde începe și unde se termină acest dat cu părerea, chiar dacă nu este de domeniu fiecare. Și în cazul ăsta, cu Quantro, cu proiectul cu care am participat la hackathon, a fost foarte binevenit, pentru că fiecare știa bucata. Și eu de obicei, când încep astfel de proiecte, îmi place să fac sau să propun, dacă sunt ceilalți de acord să facem, o diagramă RACI, în care RACI vine de la acronimul Responsible, Accountable, Consultable, Informable. Și asta e pe o linie și pe cealaltă linie se găsesc fiecare om sau fiecare echipă. Și pentru un anumit subiect, de exemplu, stack-ul tehnic sau deployment sau contul de Twitter, fiecare echipă are o bifă. Unii sunt responsible, alții pentru același subiect sunt doar informable și tot așa. Și în cazul de față a fost super ușor să facem o astfel de diagramă pentru că erau foarte bine stabilite. Nu a trebuit să împărțim aceeași bucată de interes a produsului 2 oameni sau 3. Deci da, contează foarte mult să fie oameni dintr-o umbrelă cât mai largă de domenii. Chiar dacă la alte hackatoane auzeam chestii de genul eu nu știu să codez, eu știu doar online marketing, ce fac? O să vin și stau 2 ore și plec? Nu. De la început până la sfârșit e nevoie de vizibilitate, de postări, de... Aș vrea să te întreb, apropo tot la faza asta, când ați submis proiectul, ai zis la un moment dat că ați ținut neapărat ca ce ați deployat să fie funcțional și chiar ați renunțat la unele feature-uri sau la calitate. Poți să zici un pic mai mult, că aici cred că e important și pentru toată lumea care lucrează acum la proiect să înțeleagă exact cât de bine trebuie să meargă, știi, și unde pune stop pe dev și după aia începe să stabilizeze și să polișeze. Bun. Păi ar trebui să încep cu faptul că cei din juriu nu se așteaptă să vadă un produs gata de scos pe piață care să facă bani din ziua a doua. Știu că este un hackathon, știu că este un MVP, o primă versiune, nu mai mult, dar destul de mult contează ideea de produs. Și livrabilul care se va juriza este ca o prezentare la ceea ce se vrea a fi acest produs. Sau, de exemplu, la hackathon mi se pare că fiecare concurent îi se pune întrebarea asta:
cu ce poți să vii nou, de ce nu s-a făcut până acum, cu ce vii tu, care e edge-ul tău în tot ce s-a întâmplat până acum și ce poți tu să adaugi peste. Dacă puteți, prin produsul pe care îl faceți pentru hackathon, în puținul ăla de cod și livrabil pe care îl dați prejurizare, dacă puteți să arătați chestia asta, e tot ce contează. Restul poate să fie o poveste. Adică bucata care ar trebui să meargă este cea care este de fapt edge-ul asupra a ce s-a construit de fapt și cu ce vreți voi să bifați această calitate care încă nu s-a făcut. Adică nu trebuie să fie complet. De exemplu, noi am avut zona de leaderboard, un mare print screen din Figma și pus poza acolo. Pentru că asta am lăsat-o la urmă, n-am mai avut timp să o facem și ne-am dat seama că o să găsim îngăduință din partea jurului să-și dea seama că un leaderboard nu e așa greu de făcut și o să-l putem face după. Deci, da. Acum, am zis că nu este foarte important ca livrabilul să fie final și gata de scos pe piață, dar deciziile tehnice care se iau la început de proiect sunt importante. Adică, dacă pentru produsul vostru ar fi mai bine să folosiți o anumită tehnologie sau un anumit tech stack, e bine să-l implementați de la început. Adică chestiile astea de bază a proiectului sunt importante să se vadă încă de la început, ca jurul să fie convins că voi sunteți pe drumul cel bun cu ce ați pornit. Cam asta ar fi legat de cât de complet să fie produsul. Nice. Hai să mai vedem. Știu ce s-a întâmplat. Ai zis că, deci, practic, s-a ținut, după aceea ați submitat chestia asta, ați mai făcut câteva commit-uri și după ce s-a submitat, nu, și ai zis că asta oricum dă bine și Da. să mai vadă continuitatea pe proiect. Și după aia, la 3 săptămâni ați fost chemați într-un interviu în care ar trebui să vorbiți și de efectiv echipa și, în general, ce vreți să faceți în continuare cu proiectul. Ce a urmat după aceea sau cum a fost în continuare experiența? Păi, în timpul ăsta noi am continuat cu promovare ca imagine pe Twitter, am continuat să discutăm cu oamenii din Friends and Family, din grupul de Telegram. Da, adică vedeam o evoluție și a userilor pe platformă. Și cred că și ei au văzut ca juriu. Adică cred că cântărește destul de mult ca bine, poate nu se aplică la toate proiectele, dar îți dai seama când pe un produs și-a pus amprenta niște user reali și vezi activitate, vezi un TVL, vezi niște tranzacții făcute, față de unul care a fost submis și când i-a venit la mână jurului peste 3-4 săptămâni să fie fără nicio interacțiune, fără nimic. Cred că și asta a contat în cazul nostru, să vadă că a fost puțin battle tested, chiar și în condiții de MVP. Asta Așa. e super interesant. Deci, practic, cumva, prin faptul că ați dat acces userilor early on, odată că ați luat feedback foarte rapid că voi ce merge, ce nu merge din perspectiva unui utilizator normal, unui om normal, și odată că ați început să construiți un fel de istoric al utilizării produsului sau aplicației, care a fost vizibilă pe tot parcursul jurizării. Bine, noi acum vorbim și din perspectiva unui proiect care chiar a câștigat unul dintre marile premii, adică o lumea poate să facă, să submiteze cum vrea ea. Noi acum și tu share-uiești efectiv best practice-urile care pe voi v-a ajutat chiar să câștigați unul dintre marile premii și, cum ai zis, din 8.000 de echipe, adică au fost 8.000 de proiecte. Așa, acum
în cadrul proiectului se acordau și niște puncte și noi credem că unii user erau acolo pentru un viitor eventual airdrop. Deci nu știu dacă, da, mă rog, activitatea era. Nu știm dacă erau pentru produs în sine sau pentru a vâna un viitor airdrop. Și drept că a fost activitate și cred că a contat destul de mult în jurizare. Mă gândesc că partea asta de activitate și engagement pentru utilizatori, probabil s-a ocupat persoana din cadrul echipei care era pe comunicare sau ceva care i-ați acordat responsabilitatea de să strângă community și așa mai departe. Spuneți că de aici, nu, că altfel. Și asta mi se pare super valoros, în general, pentru toți să înțelegem că un produs sau orice proiect nu e doar partea tehnică, pentru că tot timpul ca să meargă partea tehnică trebuie să fie și partea de business, care înseamnă utilizatori, care înseamnă feedback, care înseamnă cineva să stea la butoane pe social media sau în discuție cu utilizatorii finali și să vină după aia către partea tehnică și să zică, băi, ce trebuie îmbunătățit, ce feedback primim din rândul oamenilor. Exact. E super important cum vinzi povestea, pentru că, de exemplu, noi am avut și un sistem de whitelist, adică primele săptămâni a fost la liber, apoi a fost closed, adică nu mai putea oricine să intre, și apoi am băgat un sistem de referral. Și tot așa am creat acest concept de scarcity asupra produsului, de genul suntem early, nu suntem încă deschiși pentru oricine, dar cine are acces se bucură adică vinde foarte bine mecanismul ăsta în cripto, din câte am observat, și deci l-am folosit, de ce nu? Nice. Hai să vedem. Știu că am monopolizat eu cu întrebările, dar oricine dincolo care mai are întrebări, feel free to speak your mind, ca să zic așa, și să profităm de tot knowledge-ul lui Marius. Poți să mai continui? Partea în care Exact. Răspunsul a venit mult mai târziu decât ne așteptam, adică trebuia să dureze jurizarea din momentul interviului încă vreo 2 săptămâni, cred că a mai durat vreo lună. Și la un moment dat au anunțat pe Twitter, am fost super fericiți, nu prea ne venea să credem. Am început adică au fost o grămadă de gânduri în capul nostru, nu știu, le-a fost milă de noi. Deci am luat premiu. Ne-am văzut la început, că ne-am zbătut, că am făcut pe social media mult, nu scandal, vâlvă, dar nu știm ce a fost, dar ce mai probabil a fost produsul. În cadrul prezentării și livrabilii de proiect, voi ați share-uit și link-uri către social media accounts, către comunitate, ați făcut cumva vizibilă și partea asta? Da. Asta e foarte, dar cred că se și cere. Cred că e mandatory să ai un cont de Twitter sau ceva social. Și cumva voi când l-ați spus, oricum se vedea deja un istoric. Cred că asta e, că una e probabil diferență între hai să facem un Twitter account acum să vicăm chestia asta și alta e să se vadă activitate de câteva săptămâni, o lună sau poate câțiva followers și engagement în general, poate și un Telegram grup în care ei poate să intre să vadă că sunt deja, nu știu, 50 de oameni sau care pun întrebări și dau feedback. Da, nu aveam foarte mult, deci noi am făcut contul cu câteva săptămâni înainte. Dar nu era tocmai mic și nu era tocmai lipsit de activitate. Super tare. Da. Zi-ne un pic de premiu.
Marius, cum a fost? E ceva care a meritat efortul, faptul că ați câștigat premiul ăsta? Ce, nu știu, in the end, unde vezi tu cea mai mare valoare în faptul că ați muncit atât și că ați ajuns la performanța asta? E vorba de reputație, e vorba de și partea financiară în cazul premiului sau absolut tot, nu știu, experiența în sine? Ce ți-a părut ție cel mai valoros? Păi, premiul a fost de 5.000 USDC și de comun acord, în unanimitate, noi trei am votat să păstrăm, să nu împărțim banii, ci să-l păstrăm pentru dezvoltarea aplicației, adică plătit servere, plătit Oracle, poate viitoare postări de la influencer, dacă e nevoie. Adică n-am împărțit banii, pentru că, cum am zis la început, vedeam proiectul ăsta ca ceva de long run. Și da, au fost bineveniți, nu sunt de acolo 5.000 de USDC. Chiar dacă atunci era aproape bull market și poate nu păreau mulți bani pentru cei care au ieșit. Avem și noi la ediția asta, să știi că colegii din cohorta asta sunt super norocoși față de cohorta trecută. Avem premii interne, avem $3.000 care o să-i putem distribui către 3 echipe, plus cine mai câștigă și la Colosseum o să fie on top, dar cel puțin pentru proiectele românești deja avem niște premii și titlul de proiectul românesc care a câștigat hackathonul local, ca să zic așa, sau hackathonul de la nivel de țară. Nice. Cum ți se pare că a fost toată experiența? Adică să treci așa prin toată experiența asta completă de hackathon și cu co-founderii, adică din punct de vedere al, nu știu, al learning-ului sau din punct de vedere al, nu știu, al tău ca și growing yourself. Că cumva de asta și spuneai de la început, că atunci în august sau când ai avut vacanța asta, căutai efectiv o experiență de învățare. Cum a fost? Ce te așteptai versus ce s-a întâmplat? Roller coaster. Roller coaster. Planul meu era să învăț Solana doar așa, ca să mai văd și un alt blockchain. Eu aveam experiență și am experiență pe EVM compatible chains, pe Ethereum și alte blockchain-uri asemănătoare. Și vroiam să văd what's the big fuss cu Solana și ce se întâmplă. Și am intrat puțin sceptic, așa, adică mai ales în primele cursuri, când nu prea înțelegeam, eram foarte morocănos și îi găseam mai multe lucruri rele decât bune. Dar după aia s-a schimbat la 180 de grade situația, că sunt mult mai multe chestii bune decât rele. Vorbesc acum de developer experience. Și clar, se investește mult mai mult și financiar și ca tool-uri și ca tot în a ajuta developerul să construiască pe Solana decât se întâmplă pe alte sisteme EVM compatible, de exemplu. Și asta a fost tare. Adică am început din curiozitate, am fost puțin, nu prea mi-a plăcut că îi găseam mai multe defecte decât beneficii. Apoi mi-am dat seama că sunt multe chestii pe care nu trebuie să le fac de la zero. Sunt acolo să mă ajute, cum ar fi Anchor sau alte librării de genul. Și după aia s-a legat cu produsul ăsta, care mi-a plăcut și deja nu mai conta că e pe Solana, că era produsul în sine, nu mai conta blockchain-ul. Și a mai venit și premiul ăsta. Nu prea am avut șanse să renunț. Pe care cât crezi că contează în cariera unui software developer o experiență de genul ăsta sau să poată să-și pună în profil
sau să treacă efectiv prin o experiență din asta de hackathon completă. Și mă refer la zona asta de blockchain, că acum, cum ziceai și tu, lucrați și înainte pe EVM, acum ai și în zona de Solana, deci oricum în zona de blockchain activezi de ceva timp. Apropo de tot felul de alte oportunități care se leagă, că uite, e un proiect care îl dezvolți sau că poate primești după aia alte oferte sau intri în alte proiecte. Cât de important e așa să participi la hackatoane și să iei totul din ele, adică nu doar să bifezi. Exact. Păi, cumva, tangent cu ce propui tu, am avut foarte multe discuții cu developeri, majoritatea din Web 2, cărora încerc să le vând pastila de blockchain, e ea de orice natură, și îi văd că sunt complăcuți în jobul de corporație cu un salariu bun, pentru care nu fac mare lucru și nu găsesc foarte ușor tool-urile cu care să-i conving, să-i mișc, să-i aduc aici, chiar dacă sunt niște developeri foarte buni și s-ar prinde imediat, mult mai repede decât m-am prins eu de unele chestii ce țin de blockchain. Și cred că e de fapt o alegere de viață, cum vrei să-ți petreci viața, să stai într-o chestie super confortabilă, așteptându-ți pensia sau, mai rău, ce urmează după pensie, sau să-ți asumi un risc, cea mai mare pierdere fiind că ai aflat ceva nou, te-ai distrat și după aia, dacă nu-ți place, te-ai întors la jobul tău de Web 2. Gândindu-te că ai arătat ceva super tare. Adică e experiența fiecăruia în final și da. Da, și aici subscriu și eu. Eu am senzația și eu lucrez de mai mulți ani, poate mai zice și Daniel. Mai avem colegi și acum în col care sunt de ceva ani în blockchain. Mie mi se pare că e o altă viață. Adică sunt alți bani, alt stil de muncă, alte tipuri de proiecte, zonă de inovație. E mai greu de intrat și ne ajunge, uite, fix cum facem noi acum, mi se pare super norocos. Bine, nu e ușor, adică noi mai vorbeam și am mai primit feedback din partea unor cursanți că mi se pare greu și eu le-am zis, da, trebuie să fie un pic greu ca să câștigi banii ăia care se plătesc în domeniul ăsta, că dacă ar fi ușor, n-ar mai fi atât de valoros. Despre asta e vorba. Și nu trebuie să le știi pe toate din prima. Adică un nivel de cunoaștere al lucrurilor ăstora nu înseamnă că nu ți aduce un job. Pentru că acolo am apucat să vorbesc cu oameni care lucrează în proiecte destul de mari pe Solana, de DeFi, și nu știau mare lucru despre blockchain, dar s-au arătat deschiși la interviu și înainte de interviu s-au pregătit cu niște chestii și cu marea lor armă cu care s-au prezentat la interviu au fost că s-au declarat interesați de lucrul ăsta și dispuși să învețe. Pentru că una e, și compromisul sau trade-ul pe care l-au făcut cu angajatorul pe acest nou proiect de blockchain a fost că ei contribuie cu tot ce știu legat de Web 2 în proiect și învață pe parcurs și nu trebuie să ia nu au luat din primele luni, poate nici din primul an, task-uri super complexe de blockchain și chestii micuțe și au evoluat în timp. Adică este cel mai bun deal, pentru că ești plătit, faci ceea ce știi, înveți chestii și... Da, apropo de asta, noi în cadrul comunității am lansat de curând și o platformă în care o să ajutăm cursanții, în special cursanții care termină cohortele noastre de Solana, să-și găsească joburi în ecosistem. Fie joburi, fie internship, depinde fiecare ce își dorește și la ce nivel reușește să ajungă de cunoștințe. Asta oricum o să revenim către ele după ce lumea finalizează, că și noi suntem curioși fiecare ce figură frumoasă o să facă
hackathon și cu proiectele și persoanele care o să-și dorească să continue în zona asta de blockchain, în zona de Solana, siguranță o să putem să discutăm cu ei sau să, după hackathon, că acum cred că toată lumea e focusată pe proiect și n-are rost să mai ne batem capul și pe asta, dar după ce o să terminăm cu hackathon și toată lumea o să se liniștească și sunt convinși că își doresc să continue, o să putem să-i ajutăm și cu joburi sau intro-uri la diferite startup-uri care vor să angajeze. Deja, și asta e o chestie care pot să vă zic de acum, deja avem mai multe startup-uri care sunt în contact cu noi și la fel așteaptă să vedem pe cine o să îi recomandăm din cohorta de asta de acum și noi așteptăm să vedem ce faceți până la urmă, cu fiecare ce figură vrea să facă. Super tare. Cred că nici asta nu era la cohorta noastră. Da, păi ce să facem? Învățăm și noi ca toată lumea, facem cohortele astea și le îmbunătățim de fiecare dată în funcție de feedback-ul vostru. Ca și aici, nu? Și asta cum și tu ai construit produsul Quantro pe baza feedback-ului de la o iterație la iterație, așa se întâmplă peste tot. Și tot zi. Scuzați că vă deranjez. Am o problemă cu codul de la Solana. Tot încerc, cred că de azi dimineață, de la amiază mai de fapt, am o eroare în codul Solana. Dacă aș putea da share screen să arăt și ce problemă am. Poate Ciprian mai așteaptă 10 minute, poate să vedem dacă mai sunt, sau 5 minute, 10 minute să mai vedem dacă mai sunt întrebări pe zona asta de hackathon efectiv și să ne folosim de prezența lui Marius și după aia poate mai rămânem 10 minute separat și cu Daniel să mai verificăm partea asta tehnică, efectiv lumea care are întrebări super specifice pe cod. Bun, mulțumesc mult. Da, e ok, mulțumesc. Uite, aici un om care e pus pe treabă. Hai să facem treabă, dacă tot... Râdem, glumim, dar codul... Hai să-l scriem. Eu aveam o întrebare legată de produs. Mai funcționează în momentul de față? Momentan nu. Am ales în final să îi facem un sunset. Ok. Motivul fiind aici am discutat despre cum a câștigat produsul premiul, dar după aia au mai urmat niște etape foarte pe scurt, fiind niște încercări de finanțare, discuții cu investitori și asta, deși tot ce am zis până acum a fost super happy și super de bine și ne-am înțeles super, când apar discuțiile de genul ăsta despre cum să scalezi produsul, cum să strângi bani, ce așteaptă niște investitori de la tine, creează niște tensiuni, niște fricțiuni în cadrul echipei între co-founderi și ăsta e cel mai bun test al lor, dacă sunt de durată sau nu. Și în cazul nostru ne-am dat seama că nu suntem pe aceeași lungime de undă ca și co-founderi. Și cred că ce se mai poate întâmpla este că cumva intră într-o altă etapă de viață business-ul respectiv. Da? Și, exact. Și toată echipa trebuie să fie pregătită să intre pe drumul ăla și, cum ai zis și tu, să intre în discuții cu investitori și așa mai departe. Și atunci o altă ligă acolo. E o altă ligă, știi, deja sunteți ok, hai să cum să facem primul milion și e altă poveste, nu mai e, chiar lucrurile devin serioase, adică la modul de, probabil și investiții personale și până când nu susținerea proiectului, până când apar primii investitori sau și așa mai departe, prima mod de monetizare. Dar dacă te interesează, pot să-ți dau un link, să te uiți, să te joci cu produsul, să-l vezi. Yeah, sure.
Că știu că practic este în jurul a ceea ce noi vrem să facem. Știu că ne-ai scris și pe grupul de Discord. Și eu am făcut un fel de POC cu partea de front-end. N-am reușit încă să mă sincuiesc cu băieții să vedem exact, să și legăm părțile, că fiecare și-a asumat că face unul parte de back-end, unul partea de smart contracts și eu pe partea mea de front-end, ca să-i dăm mai tare înainte, pentru că ne-am apucat destul de târziu, trebuie să recunosc. Și eram curios de câteva referințe și nu mi-am putut lua până în momentul de față ceva clar, nici nu. Eu am făcut ceva ce cumva și cu ajutorul la AI și cu niște chestii de genul ăsta, uitându-mă prin stânga și în dreapta, dar nu dau seama exact dacă ce am eu ar fi ok și aș vrea să mai am o referință în plus și Sigur. dacă toți suntem aici, am zis că o zic direct, nu mai și scriu acolo direct. Foarte bine, foarte bine. Păi hai să continuăm discuția pe grupul ăla. Mi se pare Ok, că... atunci scriu eu un mesaj. Ce aș mai vrea eu să punctez este că noi am pus niște deadline-uri intermediare, da? Că, apropo de și a crea un sentiment un pic de urgență către toată lumea și toți să poată să lucreze, să aibă cât mai mult pregătit până la finalul hackathonului de Coloseum. Atunci noi avem deadline-ul ăsta de 30 aprilie, da, să submitați cu noi cât de mult aveți din proiect, iar pe 6 mai o să fie un demo day intern, da, deci demo day-ul efectiv din cadrul cohortei. Dar voi ce trebuie să știți este că, cu adevărat, hackathonul de Coloseum se termină pe 17 mai, sper că nu greșesc. Adică de când submitați la noi, mai sunt 2 săptămâni în care voi continuați să construiți și așa mai departe și la fel și de când se submitează varianta către Comeți, până pe 6 mai voi puteți să faceți prezentarea și așa mai departe. Da, și toate chestiile astea care le submitați pentru noi sunt făcute să vă forțeze cumva să aveți cât mai mult gata pentru Coloseumul adevărat, adică pentru hackathonul adevărat și să utilizați bucățile astea de muncă. Și un feedback luat până atunci. Un feedback luat, exact, pentru că o să aveți șansa pe ce submitați către noi să se uite tot juriul, adică Daniel, Andrei, toți mentorii, că mulți dintre voi care ați fost mai avansați și v-ați apucat, ați primit și mentori și oamenii ăsta knowledgeable, inclusiv Marius e unul dintre mentori. Deci toți o să ne uităm peste ce submitați, o să fim cu voi și în demo day și o să puteți să faceți așa o prezentare. O să puteți până pe 17, după aia mai aveți o săptămână jumate să incorporați tot feedback-ul de la noi și efectiv submisia finală pentru hackathonul de Coloseum să includă deja iterații de îmbunătățire de la oameni cu experiență sau care au trecut prin toată experiența asta de Coloseum. Sunt convinsă că pentru toți e așa, cum ai zis și tu, Marius, un roller coaster. Dar cumva așa se învață. Dacă stăm toți în starea asta de confort, niciodată nu o să fie momentul potrivit să facem ceva memorabil, cum s-ar zice. Este și greu. Este și greu pentru că e o industrie foarte valoroasă și sunt joburi și proiecte cu foarte mulți bani și de asta e greu, că dacă era ușor, nu se plătea atât de bine și nu erau oportunitățile astea și cam exact. așa. Mai ales că nu știu care e construcția cohortei astea, dar în cohorta în care am fost eu, era destul de mulți juniori și n-am discutat concret cu ei, dar cred că, pentru că asta se întâmpla și când am fost eu junior, era fuga asta. Cred că mai degrabă era un FOMO despre ce să învăț mai repede, ce mi-aduce edge asupra, cum pot eu să mă vând mai bine pe piața muncii, să câștig mai bine, ce să învăț acum. Și exista mereu fuga asta, să învăț ceva nou, să fac ceva nou. Și
asta în contrapartidă cu asta confortabil. Adică am învățat ceva, știu, sunt pe salariul ăsta. Cred că în dinamica asta cel mai mare risc este să nu riști. Adică să stai acolo și să nu se întâmple nimic cu tine. Trebuie să iei niște riscuri la un moment dat. Da, apropo, în cohorta asta, cumva când am selectat oamenii din cadrul cohortei, s-a dat și un test de data asta, adică versus celelalte cohorte, deci fiecare ar trebui să submiteze o temă ca să poată să intre. Și am fost atent și să avem și junior, și mid, și seniors, adică un balans, cumva să dăm tuturor șansa să învețe, chiar dacă poate sunt mai la început de drum, versus oameni mai seniori, să aibă și oamenii la început de drum șansa să intre în zona asta. Și da, și suntem oricum, după hackathon și după toată asta, o să fim pregătiți și să-i ajutăm cu internship-uri sau cu primul job dacă o să-și dorească și dacă ajung să își poată crește niște skill-uri încât să putem să le facem intro-uri pe startup-uri. Super tare! Super! Hai să mai vedem, mai stăm un minut să mai vedem dacă mai e cineva cu întrebări, curiozități. Uite, avem aici de la Sebastian, mulțumim. Ok, păi mulțumesc foarte, foarte mult, Marius, că Andrei Negru a fost în cohorta 2, cred că... Co-founder Negru. Ok, a fost co-founder. Deci atunci doar tu, Marius, ai fost în cohorta 2, ceilalți doi băieți erau efectiv activi în comunitatea de Solarna și v-ați Exact. atunci în cadrul întâlnirii de comunitate. Da. Și ei au venit cu partea asta de business, înțeleg mai mult, și tu cu partea de mai tehnică. Nice. Da, din nou mulțumesc foarte mult, Marius, că ți-ai făcut timp și că ai ajuns și pe partea de mentorat și că o să fim împreună și la Demo Day. Îți pare super tare toată discuția de astăzi. Mie mi se pare utilă, deci eu cred că și celorlalți li se pare, adică ar trebui să li se pare util. Și mulțumesc tuturor oamenilor care și-au luat din timpul ăsta. Ia să vedem cât de mult a fost partea on-chain versus off-chain. Întreabă Sebastian. Păi a fost și on-chain și off-chain. Ca să-ți dau așa un sumar, era important pentru noi partea de on-chain să existe pentru trasabilitate. De exemplu, noi acolo calculam un PNL care era dat de niște prețuri ale unor tokeni și prețurile alea erau luate cu PIT. Sau nouă ni s-a părut de valoare pentru produsul nostru ca să scriem on-chain acele prețuri la un anumit timestamp, ca să nu creadă cineva la un moment dat că acele PNL-uri sunt scoase din burtă. Așa, sunt on-chain, verificabile. Adică n-am mers extra mile să facem vreun over-engineering, să ducem on-chain date de care nu avem nevoie în aplicație. Ne-am folosit de on-chain pentru ce el este bun. Da, și din câte știu cu produs, de ca și pariuri sportive pe coin la fiecare minut. Păi cam asta era. Da, și mi se pare super relevant cum ați folosit partea asta de on-chain, că fix aia era cea mai important element, să poți să documentezi prețul la care s-a făcut, pariul, betul, ca astfel încât în momentul în care trecea timpul respectiv pe care s-a betuit, să poți să te întorci la prețul pus on-chain și să verifici care e rezultatul betului. Exact. Și în cazul nostru, Oracolul, pe care l-am folosit, PIT, oferă acest serviciu. Să-i dai un timestamp, o adresă de contract a tokenului și să îți spună prețul
la acea dată și acea oră și acea secundă. Nice. Bun. Mulțumesc și eu pentru invitație. A fost super tare să vorbesc. Pot să vorbesc oricât și oricând despre lucrurile astea. Și ne vedem la Demo Day. Da, super. Bine, îți mulțumim. Mulțumesc și eu. Mulțumim mare! Cine mai are întrebări tehnice, mai rămânem un pic cu Daniel să facem debugging sau ce mai e nevoie. Da, o să încerc, nici eu nu pot să mai rămân foarte mult, dar o să încercăm 10-15 minute să vedem dacă putem să rezolvăm probleme. Nu mi-aduc aminte scuze cine a vorbit mai devreme. Poate să dau un share screen, ne putem uita. Cine nu e interesat, mulțumim pentru participare și ne vedem la următorul Demo Day. Office Hours, scuze. Seară frumoasă și cu sport. Mulțumim, Darius. Faină. No, bun, hai că am dat acum așa screen se vede. Așa, Ciprian. Da, acum da. Acum da? Bun. Pe scurt, ce am aici, voting sistemul pe blockchain. Am wallet-ul conectat, pot să deconectez și să conectez wallet-ul meu. L-am făcut prin Phantom să se conecteze. Iar dacă dau inițializează votul, am această problemă cu partea de size. Ok. Și din ce am înțeles și așa, ar fi problemă de la acest JSON aici, deoarece are numai name și discriminatorul și nu are și partea de size și de aceea nu-l găsește. Hai să ne uităm un pic. Arată-mi unde e implicat call-ul acestui program în clientul tău de frontend. Deci aici am main JS-ul, cum am importat totul. Am cele de connect wallet și de deconectează wallet și am aici inițializez vote account. Ok. Bun. Vote company. Offer from vote și program aici. Ok. Vote account API. Userul este wallet-ul și un sistem program. Și tu îmi spui că eroarea este la acest call. Da? Da. Mai arată-mi, te rog, o dată eroarea. Bine, reduce. Cannot read properties of undefined. Deci, de obicei ce înseamnă asta este că la un moment dat, deci new element on click. Este că la un moment dat poate să ceva undefined și vrea să citească din el. Și trebuie să le identificăm pe unde e. Văd un get element by ID on click measures 45. Deci ăla e codul, da, codul de program. Bănuiesc că te poți și duce, nu? Da. Deci 45. Ei, ok, deci nu la metodă, ci la program, îți trebuie un program. Ok. Atunci arată-mi puțin cum arată acest IDL, primul IDL. Deci din parametrii programului, da, pe care faci tu new program, să ne uităm și să vedem că nu IDL-ul, ci pur și simplu importul din codul de JS. Da, deci vreau să-l văd pe el cum arată. Deci la linia 45, la argumentele plus new program, primul e IDL, da? Da. Și aici nu. este JSON-ul. Și când îl importi tu, cum îl importi?
E important, l-a importat aici, nu? Ok. Ok. Am- Du-te înapoi jos la program. Ok. Acel program ID. Da. Hai să mă uit un pic. că Program pot să-mi ID-ul este, îmi ia ăsta de aici, adresa. spune. Ok. Îl am aici sus. ID-l adres. Imediat. Program ID-ul. Nu am program. Îți spun și eu unde am un creat din asta de program și cred că o să le iau pe ăsta de... Dă-mi un minut să caut și eu ceva în cod. Facem practic. Ok. Ideea așa, tu în program ai nevoie de un IDL și de un provider de anchor. Nu știu ce are treabă program ID-ul. Deci ar trebui să ai doar doi parametri. Trebuie să văd unde am pierdut. Deci tu ar trebui să-i dai new program de IDL și provider. Sau dacă intri în definiția clasei de program, vezi, asta este dezavantajul să nu ai TypeScript, ca să plângă la tine compilerul sau, mă rog, linterul la interpreterul, de faptul că pasezi argumentele. Dăm puțin sau arată-mi, dacă poți, definiția lui program. Program ID. Nu. Clasei program, pe care o apelezi să o construiești aici, la linia 45. Nu. Du-te înapoi. Clasa program, îi dai new program, da? Și are Asta. argumente. Cealaltă, aia, ok. Uite, vezi tu ca parametri ai IDL, mă rog, uite, IDL și provider. Deci nu ai nevoie de program ID. Poți să ștergi acel program ID ca parametru. Ok. Și încearcă din nou. Control S. Și zici atunci să mut, să fac pe TypeScript. Dacă nu. Păi, deci TypeScript-ul este un super script la JavaScript în care erorile de genul ăsta ți le plânge linterul, sau nu mai știu exact cum se numește bucata de software care analizează codul. Hai să zicem un analyzer de cod acum, că nu mai îmi scapă. Dar văd că tranzacția începe. Nu? Da. Adică nu mai era respectivă. Da. Ok, n-ai enough sol, fair enough. Dar Ce root? Că e cu codul chiar de la Solana, cel care mi l-am făcut când am început. vezi că e posibil să dai, uite, tu dai convert transaction pe 127.0.0.1, adică pe localhost, și e posibil să ai nevoie să fii pe DevNet. Apropo, o să mai las din nou linkul către DevNet Faucet, da, o să aveți nevoie de developer, de DevNet Solana, da, care este free și se ia dintr-un faucet. O să-l pun în Discord. Solana Faucet. Free. Deci mai poți DevNet. repeta o dată, te rog, So. ca să-mi pot nota cum ar trebui să fac? Mai spune-mi o dată, să faci ce? Scuză-mă, am dat link și am pierdut. Ca să am Solana, ca să pot să folosesc. Uite, am pus link-ul pe Discord, pe Solana Developer Program. Te duci acolo și îți dai adresa wallet-ului tău și îți face airdrop de niște DevNet Solana. Da, mi-am dropat 7 dacă nu mă înșel. Da, înseamnă că momentan tu ți-ai făcut providerul pe LocalNet, pe clusterul de LocalNet. Și atunci
tu din start nu targetezi clusterul de Solana potrivit și atunci nu o să ai Solana pe el. Deci uite-te în Get Provider și asigură-te că acel provider are connection object-ul din el, un connection pe DevNet Sol și nu pe localhost. Ok? Pe DevNet, Sol. Sol, ok. Și nu... Vrei să-ți notezi acum, că nu înțelegeam ce faci. Da, notam, ca să-mi aduc aminte. Ok. Mai pune mie întrebări atunci. O să vreau să ne oprim un pic, că dacă să mai reușim să mai rezolvăm vreo problemă, dacă putem să mai facem, sau mai are cineva ceva întrebări. Și noi îmi lași mesaj offline, da? Dacă lucrurile nu merg, poate te mai ajut acolo. Ok, Ciprian? Ok, mersi mult. Bine, plăcere. Ia spuneți. Ce întrebări, issues mai putem rezolva? Mâna sus, ca la școală, așa. Dacă nu, vă mulțumesc. Da, mulțumim pentru prezență și de acum încolo speranța mea este să rezolvăm cât mai multe bug-uri, issues și așa mai departe, da? Ca să avansați cât mai mult cu proiectele. Așa că Discord e deschis. O să încerc să fiu și eu mai activ la mesajele de pe Discord. Recunosc că nu am fost foarte activ pe Discord din considerente de timp. Dar acum că se apropie finalul, o să încerc să rezolvăm cât mai multe pe Discord, ok? Ne vedem marțea viitoare, să aveți un super weekend și spor la treabă. Mersi mult, salut! Cheers, pa, pa, pa! Salut!